Your daily dose of internet, Romanian core. Uitați, fraților, Cal-dalmațian, așa. Ia uitați, fraților, Vreau să înțeleagă toată lumea că n-am făcut rău nimănui. Băi, oameni buni! Dacă eu n-am tâlcărit pe nimeni, aici vă cer... Nope. Bruh. Oh my god. Nu muia pulii, bă. Hell no, man. What the fuck, man? Eu ce să-mi bagă să mă speriai. De prost. Uite, bă. Am plecat din Bulgaria și am început un turneu prin România, inclusiv în capitală. Pigionul roz, pigionul roz, pigionul roz, pigionul roz. V-am zis, uite pigionul roz. Uite. Unde să mai meargă fata, ratata și stricata, tata, facultatea-i gata, tata, facultatea-i gata, tata. Yo no soy envidia, soy tu bizcochito. Astăzi vreau să vă arăt câinele. Câinele 1, câinele 2, câinele. Câinele. Deci dacă aveți câine, faceți așa să vezi că dă în coadă. Uite. Câinele. Dă în coadă cum faci câinele. Câinele fericit. Mami, doamna asta de ce pune mâna pe mine? I-a dat tu voie, i-am dat eu voie, nu? Norocul bunișa asta. Doamne, ia uite! Ia uite ce frumoasă sunt eu! Uitați-vă și voi! Vezi ce frumoasă sunt? Ia, uite ce frumoasă sunt! Hai, că sunt frumoasă de mă naiba! Nu-i perucă, făi, proastă ce ești, e extensii, tâmpit-o ce ești. E extensii, nu vrei și tu gratis, care te costă aproape 1000 de euro, nu vrei să dai și tu gratis, nebună ce ești. Nu-i perucă, fraierul. Almaca mea și pula vorba, stai! I-am putut familia în gură! We on a mission now. We serving Roblox, taking no shots, see the vision now. It's from the ground up, put the rounds up, now we in and out. AMG, Bentley truck, trapping out the ghost. 7-figure payment, time is money, gotta go. Addicted to the game, but you came for the show. Feel free to send us funny videos via email. Subscribe for more daily doses.